Construcțiile din lemn, cândva obișnuite în satele românești, devin astăzi veritabile opere de artă, readuse la viață prin pasiune și migală. Dincolo de aspectul lor estetic, ele poartă o întreagă cultură a locuirii și o tehnică de construcție bazată pe respectul față de natură și comunitate. Pentru Mihai Hosu, pasiunea pentru casele vechi s-a transformat într-o adevărată misiune. Salvează locuințe tradiționale și le readuce la viață. Cred că oricine are în suflet, cumva își aduce aminte de copilărie când vede o casă veche. Cred că de acolo am plecat și eu, de la nostalgia unei copilării pe care mai mult n-am avut-o la oraș. Știi? Și atunci când te uiți la poze pare foarte mișto și zici, wow, ce fain ar fi să trăiesc acum la vârsta asta copilăria. Știi? Și atunci când te gândești la case veche de la Muzeul Satului, la aia te gândești la lemn, la Dranița de sus și la șatră, cum îi zic maramureșenii, la pridvorul ăla. Asta a fost începutul, adică mi-am dorit să trăiesc la vârsta mea o copilărie. Procesul începe cu identificarea construcțiilor care și-au păstrat cât mai mult din structura inițială. Se caută locuințe fără intervenții brutale, în special la golurile ferestrelor și ușilor, pentru că acestea dictează proporția și estetica fațadelor. Toate casele erau la fel, e o casă veche de la fel. După ce am început să văd foarte multe, că asta mi-am petrecut vreo un an și ceva, de aproape 2 în documentare. Am mers în Maramureș și l-am bătut pe mașina, pe la muzee, am stat cu oamenii, tot studiat fiecare casă, cum arată. După aia am început să văd diferențele între ele. Între timp apucasem să-mi iau o casă și după aia e ca și copilul, știi, care are o jucărie și vede alta că e mai frumoasă. No, așa a fost și la mine, numai că jucăriile mele s-au tot schimbat. Arhitectura vernaculară nu este doar un stil, ci o expresie adaptării la mediu. Casele de lemn din Maramureș, ridicate pe fundații din piatră și acoperite cu draniță, respectau proporțiile tradiționale și foloseau materiale locale: lemn, piatră, in, cânepă și var. Casa e de pe Valea Izei, Bârsana. Cred că toată lumea a auzit de Bârsana, nu? Am căutat foarte mult să găsesc o casă în care nu s-a intervenit pe goluri. Goluri însemnând ușă și ferestre. Imediat după, prin anii 60-70, când nu mai au fost niște probleme așa de mari cu căldura, oamenii au început să-și decupeze geamurile, să le facă mai mari. Eu am căutat să am golurile originale. Eu am vrut mai multă lumină, nu au mai fost probleme și atunci asta e o intervenție foarte des întâlnită la casele vechi. Sunt decupate, geamurile sunt mărite, geamurile. Fiecare casă are o poveste, o identitate, o tehnică proprie de construcție, iar restaurarea ei înseamnă un proces complex care îmbină cunoștințele meșteșugărești cu rigoarea arhitecturii contemporane. Refacerea presupune o muncă minuțioasă și colaborarea cu meșteri care mai păstrează meșteșugurile vechi. Am încercat pe cât posibil să folosesc materiale naturale. Lemnul pe care îl vezi, l-am periat, l-am tratat cu ulei de in pur. Era un compus care a folosit foarte mult înainte la protecția lemnului. Astăzi tehnologia a evoluat, dar nu prea îți mai permite în România să găsești ulei de in pur. O altă provocare este reconstituirea tâmplăriei tradiționale. Lemnul masiv cu umiditate controlată este dificil de găsit, iar meșterii care mai știu să lucreze după tehnicile vechi sunt rari. Am îmbinat tehnologia actuală cu aia veche. Am folosit ca la tâmplărie. Am luat o șură veche de stejar. Am găsit un om, bine, căutarea lui a durat foarte mult. Din recomandare în recomandare, nimeni nu mai vrea să lucreze cu lemn masiv, toți încearcă să-l ratifice, pentru că lemnul acum nu poți să-l cumperi la umiditatea scăzută. Pe lângă protecția lemnului, izolarea naturală joacă un rol esențial. Cânepa, folosită sub formă de puzderie sau hempcrete, devine un material tot mai căutat pentru proprietățile sale termice și ecologice. Interiorul este astfel adaptat standardelor actuale, dar păstrează logica vernaculară. Ce vezi numai cu mult înainte de finisaj. Peste hempcrete va veni o tencuială de argilă, pe bază de argilă și var și tot puțină puzderie de cânepă și un finisaj din lapte de var, alb. Am încercat să reproduc un interior de casă vechi, făcut de mână, cu lut, cu paie, balegă. Aspectul ăsta valorit l-am căutat. Restaurarea nu se oprește la reparație, ci presupune un proces de conservare activă. Mutarea caselor este uneori singura metodă de salvare. Multe amplasamente originale au fost compromise de construcții noi, utilități improvizate sau lipsa întreținerii. Există unele discuții legate de mutarea caselor.
Din punctul de vedere, asta e o salvare pentru ele. Unii oameni susțin că ele ar trebui salvate pe amplasamentul lor inițial. Amplasamentul lor, de cele mai multe ori, iremediabil compromis. O să te niște fotografii când casele astea la 1 metru de ea, o casă de bolțari, cum îmi ziceau foarte mulți, am auzit ideea asta. Eu am crescut în casa de lemn, bătrâni zic. Pentru mine lemn înseamnă sărăcie. Casele din lemn cu acoperișuri masive din draniță și pereți din var și cânepă devin astăzi modele de arhitectură sustenabilă. Restaurarea lor nu este un gest nostalgic, ci unul profund contemporan. O investiție în materiale naturale, eficiență energetică și identitate culturală. O dovadă că tradiția poate fi nu doar păstrată, ci și trăită.